găsit la un episod, la un nou vlog de car parking. Astăzi vă prezint și o mașină, da, nu vă prezint. Mergem cu ea, o să mergem la prieteni, suntem cu Raul aici. Bună, v-am găsit la un episod. Da, zice și el așa, după mine. Hai să ne urcăm și să plecăm. Să nu mi-o levască. Casi? El îmi zice Casi, dar pe mine mă cheamă Ionuț. Da, că eu nu te. Eu nu te. Mai timp fratele la care l-am intră de învine de atunci eu. Da, măi. Mai întâi? Alea, dar tu de mult. De când aveai tu? De când aveai tu astea cu 03. El n-are cont. Ba da. Nu, ea zice așa la ureche, zic și așa. De am cont cu mașina, cu pizza, cu... Are pe 03. 03. Mai are un episod ca că veți vă băgați contul lor. Da, n-am niciun cont eu. Mi-am băgat eu aiurea acolo, doar 03 și gata, mi-a mers. Și la ala peste tot mi-am băgat 03 și mi-a mers. Și aveam Bulpizza, Fantoma, Spider-Man am acum. Și F90 mi l-am cumpărat. Entatele la Spider-Man. Da. Că când ți l-a băgat el, mi l-a arătat mie. Cum s-au de Acum el. Da. N-aoleu, ce să mă fac, Dumnezeu? Să mă rităm. Pe calculator. Că pe calculator eu sunt. Da. Întreabă-l pe el. Bagă moduri. Conturi. Bagă moduri. Conturi. Bagă moduri cu conturi. Adică bine, dar moduri. Îi merge conturi cu modurile alea toate. Da. Nu știu. Și are ce mai tare cont. Adică mod. Și cu modurile alea. Știu, hai mă, du-te jos și cumpără mâncare. Bine, dar nu cumpăr eu. Tu cumpere, mă, cumpere. Hai să ne dăm doar tu. Of, că și eu din cauza ta. Ce tăla, bă? Bă, dar numai pe mine vrea să merg. Eu cu el, mai cu el. Bă, da, cred că nu mă aude. Așa la tine. Da, după aia, mai încolo o să-l vedeți adevărat, caracterul tot, nu? Da. Da. Hai să vă să comandăm și noi un burger. Da, o să mă ved, când o să vine mama lui, o să vedeți, o să vedeți. Nu te-a calculat. Modul, dar... Că o să vin eu. Am un modul pe calculator, dar nu Că eu mic. Eu mai rău mă joc care patin pe el. Da, nu, o să vin eu la el în casă, la el și pe aia. Da. O să ne jucăm, dar eu i-am făcut acolo contul cu pinul, cu alea. Eu le-am făcut acolo. I-am băgat acolo parole, am făcut. Dacă am ce-o mod. Și mi-a băgat el, dar nu cont. Dar la mine, aia care îmi face bani, nu te oprește deloc niciodată. Și mie, frate, uite, acum fără să facă bani. I-ai dat butonul ăla că am făcut. Bă, da, alea mai enervează mereu. Vrea eu o să-i cumpăr mâncare cu el. El nu poate să se ducă. El nu poate să se ducă singur. Cred că mă aude. Haide, bă! Sper că nu e supărat când m-am dus. Nu sunt. Și tăcesc că sunt. Îi toată lumea dădea comentarii. Îi dați acolo. Am telefon aici, să văd câte ai. Tu pe ce te joci? Pe telefon? Da. Eu mă joc pe calculator. Calculatorul tău e acasă, nu?
Da, de încă mi-am luat telefon. De acum nu sunt vedere. Da, e mașina cu mine. Da, El are caracterele invizibile, mașina invizibilă. El e în spatele meu acum, mașina. da, de acum. Mamă, Mamă, furie. nu că e supărat că nu m-am dus eu în comentarii. Nu, bă. Da, bă, eu sunt supărat. El nu mă aude acum că e mașina lui. Nu mă aude. Tu știi, bă. L-am nebun cu mașina. E nebun, să știți. Mi-a zis mie odată. Când mă dădeam de pe acolo, mergeam prin gherități. Da, uite, auziți-l pe telefon. Bă, O, bă, nu mai dă-te așa de curvă, e nebunule. Eu plec de rând, pui măsii. După aia băga M-am și... băgat în fața. Bagă și tu după mine, bă. Nu bag, bă. Bine. Eu am mașina invizibilă, nu pot. Bun, bun, Am bun. mașina invizibilă, nu pot. Bun, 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 bun. Mamă, băi, cum ți-am Eu am balat. mașina invizibilă, nu prea pot să-mi bag benzină eu. Da. Bun, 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 bun. Eu nu prea. Știți? Eu nu prea îmi vin mașinile. Aveam un P90 care am făcut un video cu el. Da, are și el. P90, A- dar avea nu un- mai l-am. A avut un F90 tunat șmecherul. Dar din gretală mi l-am vândut că mi-a părut un rotul. Ăsta e de numere Argeș. Uite, Argeș. Pot să mă duc unde vreau. Și Dacă... de mine, ai clasele mele. Na, Uitați, Argeș 03, nu știu cum. de BMW oameni. E A meu e un F90, F9. Da, dar eu